Salut, prieteni! În acest video vreau să vă arăt cât de ușor se schimbă semnalizările astea laterale la BMW E60. Ea funcționa bine, numai că având 16 ani a început să se mătuiască de la soare, deci se cunoaște că s-a învechit. Așa că am pus altele noi, originale, o să vă las și codurile imediat dacă e cineva interesat să-și comande și să le schimbe. Și eu am schimbat-o pe asta din dreapta, a rămas o mai schimb pe aia din stânga și vreau să vă arăt și vouă cât de ușor se schimbă. Haideți să mergem la cea din stânga. Am pus telefonul mai aproape ca să vedeți mai bine. După cum se vede acum pe video, vedeți, aici jos arată destul de bine, dar problema este aici sus, că a început să se îngălbenească. Deci asta este cea nouă. Și sistemul este în felul următor. Aici o clemă în spate de metal, flexibilă, și aici are o gaică, să zic așa, care o ține. Adică noi trebuie să împingem în spate și să tragem spre exterior din față, ca să iasă. Ia să vedem acum să pun asta bine. Deci împingem ușor în spate și tragem de partea asta spre exterior. Bun. A ieșit. Vedeți că aici s-a adunat ceva praf. E bine să aveți cu voi un șervețel, ceva, sau să ștergeți. Nu trebuie să lipiți nimic, să faceți nimic. Am șters pe aici puțin și aici avem sistemul foarte simplu, doar apăsăm puțin și iese. Bun. Și acum o punem pe cea nouă, care vine așa. Bun. Deci acum ea este în funcțiune. Așa, totul este ok. Aici este curat. Și ca să o băgăm, întâi băgăm din partea din spate și împingem până se aude click. Gata. Asta e cea veche. Vedeți cum arată. Ele din fabrică au o garnitură aici ca să nu intre apă. Vedeți că de la un timp și asta s-a mai dus, garnitura asta, la cea veche. Deci nu strică să le schimbați o dată la 15 ani. Avans, nu-i diferență așa mare, deci deasupra se vede că asta e galbenă, vedeți cum s-a mătuit. Dar jos nu-i diferență așa de mare. De jos arată bine și asta veche. Și gata, ați văzut cât de ușor le-am schimbat. De ce ne-am preferat dintre acelea dinamice? Dacă ați văzut la unele 60-uri, sunt acelea negre, dinamice, adică când semnalizați se plimbă banda LED, ok? N-am luat dintre acelea pentru că am auzit că sunt foarte multe probleme. Deci la astea originale, shaderul vine perfect, mufa intră perfect. La acele aftermarket sunt probleme, adică trebuie să mișcați puțin piciorușele, pinii. Automat, dacă la spălătorie sau la ploi vă intră apă, după aia poate să facă vreun scurt. Deci de aia n-am preferat acelea dinamice, știu că arată mai frumos pe mașină. Le-am preferat pe astea originale, îi păstrăm aspectul mașinii, ok, și e mult mai safe pentru mașină. Prieteni, mulțumesc de vizionare și ne vedem la următorul video. V-am lăsat. Pa!